Balanța, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Astăzi vom explora mesajele pe care spiritul are să ți le transmită prin intermediul etalării crucea celtică. Pentru cei care vă doriți să deveniți membri ai acestui canal, sunteți invitați și primiți cu mare drag, însă acest lucru să știți că nu este unul cu notă de obligativitate și de asemenea mai trebuie să știi că indiferent de alegerea ta, tu cunoști absolut tot ceea ce ai nevoie să cunoști tu deja, ok? În acest moment. Tu ai absolut toate instrumentele pentru a face ceea ce îți dorești. Hai să văd acum un mesaj din partea acestui oracol, un mesaj pentru balanță. Luna nouă în zodia Gemeni, think it through, mai gândește-te, cumva universul îți cere să te gândești, să regândești ceva anume și mesajul de la baza pachetului este acesta: să lași trecutul în urmă, leave the past behind. Zodia Capricorn sau zodia Gemeni pot fi relevante pentru tine. Hai să vedem acum din tarot turnul și 5 de bâte, un conflict aici, poate pe care tu l-ai depășit sau pe care trebuie să îl lași în urmă. Hai să vedem pentru balanță. Mai poate să vorbească turnul și despre o despărțire. Vom vedea dacă iese și în citire această carte. Și hai să vedem pentru balanță ce mesaj avem pentru tine. Cavalerul de bâte este un cavaler curajos, impetuos și pasional. Hierofantul, poți ai de-a face cu un semn de foc, un leu, un berbec, un săgetător sau chiar un taur, din ce văd aici. Și mai poate fi și vorba despre o legătură la muncă. Văd o instituție aici care poate fi importantă pentru această citire. Și hierofantul aduce și înțelepciune, cumva reprezintă o persoană înțeleaptă, o persoană învățată și în același timp nu doar educată, cât înțeleaptă, o persoană care a dobândit înțelepciune, care și-a învățat lecțiile sufletești. Ok. 2 de spade. Ce avem aici? 7 de cupe. Regina de bâte. Regina de spade. 10 de monede. 5 de monede. Asul de cupe, ok, este un sfatul pentru tine. 2 de bâte, 10 de spade, în frica sau speranța ta și justiția, chiar cartea ta este la finalul acestei etalări, în rezultatul posibil obținut de către tine. Se pare că acest curaj de care tu dai dovadă, felul în care tu te exprimi, felul în care tu ai acționat sau acționezi, pentru că este în tema generală a întregii citiri acest cavaler de bâte, dă roade și ți se face dreptate cu ceva anume, pentru că tu începi cu această carte, doiul de spade, e ca și cum un drum, un anume drum îți este blocat sau tu blochezi ceva anume pentru nu lași pe cineva să intre în viața ta sau o anumită situație din viața ta e blocată. Nu poți să înaintezi pe acel drum pe care tu ți l-ai propus. Și pentru că văd această ușă aici și
motivul acesta îl întâlnesc și aici, în acest 5 de monede. Însă cu acest card justiția, eu cred că ție ți se face dreptate și chiar dacă te simți blocat cu ceva anume, poți să îți faci singur dreptate aici, cu acest card justiție. Hai să vedem totuși. De ce 2 de spade? De ce acest card 2 de spade? Și nu la modul haiducesc, să spun așa, să îți faci singur dreptate, cât să lași universul să acționeze prin tine cumva și astfel ți se face dreptate. De ce 2 de spade aici? Uite, această 3 de spade. O inimă rănită. Se face lumina asupra unui anume aspect din viața ta. Ceva ce te-a rănit, o despărțire poate avea loc aici, pentru că văd și turnul, uite, și l-am avut anterior din acest pachet la început de citire. Deci e ceva aici ce ca un cutremur pentru tine, ca un ceva ce scutură pământul de sub picioare, îți scutură pământul de sub picioare. De ce acest 7 de cupe acum în poziția provocărilor? Cumva am sentimentul că balanța, și voiam să spun fecioară, dar nu citesc pentru fecioară, am sentimentul că balanța aici vrea să ajungă undeva, însă îi este blocat drumul și asta o rănește, iar universul vrea să îți amintească prin acest card, prin acest 7 de cupe, că mai există și alte căi de a ajunge acolo unde tu îți dorești. De ce 7 de cupe? Mai dă-mi o carte aici. De ce acest 7 de cupe? Împărăteasa. Ești tu și tu ai mai multe căi pentru a ajunge. Și uite, văd din nou cavalerul de bâte și Marea Preoteasă, o persoană iarăși înțeleaptă, la fel ca și Marele Preot, doar că este energia feminină și în același timp o persoană mai solitară, mai retrasă. Dacă Marele Preot este un personaj recunoscut și Marea Preoteasă este o persoană recunoscută, dar Marele Preot e în prim plan cumva, în centrul atenției. Este o persoană, reprezintă energia masculină și poate reprezenta până la urmă chiar și un preot. Ceea ce voiam eu însă să transmit, pentru că am pornit de undeva și am ajuns tocmai la Marele Preot, probabil face parte din mesajul pentru tine. Avem această împărăteasă care te reprezintă pe tine și universul vrea să îți amintească de faptul că tu trebuie să faci cu bucurie, trebuie. Nu e tocmai termenul potrivit, dar ai să mă înțelegi de data aceasta. Fă lucrurile cu bucurie, lucrurile acelea care îți plac, lucrurile acelea care te luminează și te iluminează, care îți aduc pasiune și sclipiri în ochi. Și avem regina de bâte în subconștientul tău. Poți să ai de a face cu un semn de foc, un leu, un berbec, un săgetător. Văd aici 2 de bâte în energia care vine din exterior, iarăși reprezintă focul, reprezintă elementul foc. Dar de ce această carte, regina de bâte? Roata norocului. Ceva se schimbă aici și ceva care poate să îți aducă chiar noroc, să știi, pentru că se arăta și acest 6 de bâte și am zis că e ceva cu el. Magnetismul tău
dacă te reprezinte pe tine această regină de bâte. Pentru că ea, până la urmă, în subconștientul tău, e ceva ce tu simți profund în ființa ta. Magnetismul tău, forța ta vitală și în același timp puterea de care dai dovadă te ajută să dobândești, să ai parte de o anumită reușită și să te simți ca fiind învingătoare aici. Și știm, feeling is the secret, sentimentul este secretul, nu? Noi putem să ne dorim și putem să ne dorim să fim, nu știu, să fim, eu sunt bogată și pot să repet lucrul ăsta la infinit, dar dacă eu nu simt lucrul ăsta degeaba, nu, acel gând se blochează undeva pe parcurs, dacă el nu ajunge în corp și eu nu simt cu toată ființa mea că sunt abundentă, degeaba. Ok. Ce avem cu această regină de spade pe care tu o lași în trecut? Ce este cu această regină de spade aici? Magicianul. Poate fi un gemeni. Poți să ai de a face cu un gemeni și poate fi pur și simplu o persoană din anturajul tău. Mai poate fi vorba și despre faptul că această regină de spade te reprezintă pe tine și o persoană care adună informații și în același timp pentru a acționa, adună informații pentru a acționa și pentru a obține ceva anume, pentru a materializa ceva anume aici cu magicianul. Și asta avem în trecutul tău. De ce 10 de monede în conștient? 10 de monede este cartea familiei, bineînțeles reprezintă familia, chiar și familia extinsă și nucleul acela familial tradițional. Poate să reprezinte și comunitatea, reprezintă și abundența, tu la asta te gândești. Și uite, îmi dau seama acum că eu mai înainte am vorbit despre abundență și toate se conectează, toate au legătură în aceste citiri și sunt ca mesaje. Se pare că balanța se gândește la abundența, la stabilitatea, la felul în care poate promova. Avem și acest 3 de monede, felul în care poate ajunge la acel statut pe care îl merită, însă avem acest, e ca un hop sau ca o groapă pe care tu trebuie să o traversezi, să faci un pas mai mare aici. Pentru că avem acest 5 de monede și acest 5 de monede anunță în definire, prin definire, acest 5 de monede vorbește despre acel sentiment de lipsă, acel sentiment că universul nu are și pentru mine să-mi ofere ceea ce îmi doresc, ceea ce este total fals. Însă tu trebuie să depășești această stare și e o stare de separare față de univers, e o stare în care tu consideri că fie că nu meriți, fie că nu e posibil, fie că nu e și pentru tine, ceva de genul ăsta. Poate fi lipsă, dor cu acest 5 de monede. De ce 5-ul de monede în ceea ce avem în viitorul posibil aici? Pajul de spade. Îți dorești un nou început aici și pajul de spade l-am mai văzut aici și în trecutul tău. Și cred că la balanță își dorește un nou început, o eliberare, ceva, dar cred că este un nou început în dragoste, sincer, pentru că văd aceste cărți și cavalerul de cupe și nebunul, pajul de spade. Cred că balanța și cade pe umerii tăi, cumva balanța urmărește pe cineva și îi e dor de cineva aici.
Asul de cupe este în sfatul pentru tine și în același timp starea ta emoțională. Balanța iubește. Și balanța are centrul energetic al inimii deschis. Are șansa unui nou început în dragoste și împăratul. Doar că e și cu poveri. Voiam să spun că e necesar efort, iar în dragoste eu consider că nu există așa ceva, nu e necesar efort. Fie noi ne întâlnim și ne iubim, ne simțim bine, ne îndrăgim, ne uităm și ne privim unul în ochii celuilalt cu mult drag și e ceva ce vine natural de la sine, fie nu, și atunci eu mă retrag și fac în așa fel ca inima mea să se redeschidă, ca centrul inimii mele să se redeschidă pentru celălalt, pentru partenerul meu. Și văd aici împăratul. Poate fi și vorba despre un anumit control. Poți să ai de a face cu un berbec, un taur, un leu. Sunt anumite lucruri care ies la suprafață și anumite poveri și aceste poveri nu e absolut necesar să le duci tu pe umerii tăi. Gândește-te, sunt ale tale. Dacă sunt ale tale, poți să ceri oricum ajutorul celor din jur. De ce doi de bâte? Această carte din poziția energiei care vine din exterior. De ce acest doi de bâte? De ce acest doi de bâte? Doi de spade și este cartea pe care am văzut-o la început. Aici o persoană trebuie să ia o anumită decizie din exteriorul tău. Persoana asta care vine și, nu știu, poate fi un scorpion, un gemeni sau fecioară, pentru că am văzut magicianul. Văd și gemeni din nou cu îndrăgostiții. Această persoană are nevoie să ia o anumită decizie în privința acestei legături a voastre. Păi dă-mi o carte. Cine este această persoană? Și multe cărți s-au întors. Am să ți le arăt. Poate fi vorba despre persoana cu care tu ești căsătorit, căsătorită, dacă este vorba despre dacă ești căsătorită. 3 de monede, 10 de spade, 2 de bâte, regele de bâte. E o persoană aici care are nevoie să facă o anumită alegere. Poate fi un leu, un berbec, un săgetător. Scuze. Ok. Și de ce? De ce acest 10 de spade în frica sau speranța ta? Îți e teamă că lucrurile se vor încheia definitiv. Eremitul. Că va exista o retragere aici. Că reprezintă zodia fecioară acest eremit. Dar reprezintă o persoană retrasă, o persoană care în același timp e ca un pusnic, e o persoană care gândește și foarte mult și analizează lucrurile, o persoană înțeleaptă în același timp. Dar cred că aici, în contextul de față, e vorba despre o retragere. Îți e teamă că cineva își va alege independența cu această regină de spade. Și avem justiția. Justiția vine și anunță că tu ești în prim plan aici. Justiția este cartea ta. Mai anunță și faptul că se ia o anumită decizie, pentru că vorbim aici despre o decizie a unei anumite persoane. Și hai să vedem ce este cu acest card justiția în rezultatul posibil obținut pe final de perioadă.
Bineînțeles, multe cărți au venit și avem Eremitul, Regina de spade, 9 de monede, 8 de monede și 2 de cupe. Ce frumos! Această persoană, și e posibil pentru foarte mulți dintre voi să aveți de a face și cu o fecioară sau un semn de aer, această persoană va alege să repare ceva anume aici, în acest, da, să lăsați ceva în urmă, ceva ce reprezenta confuzie, reprezenta ceva nesănătos, să vă îndreptați înspre ceva mai frumos pentru voi. Și asta văd în energia de la finalul acestei perioade. Și vei da acestei citiri măcar 2-3 săptămâni, ok? Pentru această energie, 2 săptămâni, 3. Uneori se manifestă și se materializează mai rapid aceste energii. Și eu, pentru mine, uneori mai fac această etalare crucea celtică și da, în general încerc să dau, îmi fac fotografie, eu așa procedez și încerc să-mi dau voie să las măcar 2 săptămâni pentru a vedea cum se materializează energiile pe care le-am avut pe masă. Ok, hai să vedem acum, pentru tine, am să te rog să, uite, și iertarea este importantă aici, am să te rog să îți formulezi o întrebare la care vom încerca să oferim un răspuns cu ajutorul acestui oracol. Eu consider că tu ți-ai formulat deja întrebarea și hai să vedem pentru balanță. Comunică clar. Poate încă nu ți-ai formulat întrebarea și în legătură cu romantismul e această situație, întrebarea ta. Mai dă-mi o carte aici. Ce răspuns avem pentru balanță? Ce răspuns avem pentru balanță? Acest card? Da. Da, răspunsul este afirmativ în funcție acum și de ceea ce ai întrebat tu și văd un an de acum încolo, nu știu ce relevanță are pentru tine, poate răspunsul, poate această dorință a ta se va materializa peste un an, poate îți vei, da, situația se va îmbunătăți. Indiferent prin ce treci tu acum, situația aceasta se va îmbunătăți. Am văzut acolo improving, cum era? The situation will improve. Improving situation. Ok, draga mea balanță, dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să îmi lași o apreciere, un comentariu. Mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat și să știți, chiar dacă nu o spun destul de des, vă sunt profund recunoscătoare pentru acest lucru. Să fiu aici pe YouTube cere atenția voastră și pentru asta, pentru faptul că vizualizați, că urmăriți aceste mesaje, vă sunt recunoscătoare. Ok, am să închei acum și nu uitați că vă iubesc, vă apreciez, vă mulțumesc și toate bune!